Cu toate eforturile pe care le-am depus, astăzi în adăpostul vechi avem 900 de câini, în adăpostul nou avem 400 de câini, mai în cap avem 108 țarcuri acolo în adăpostul nou, mai în cap încă 500 de câini. Sigur, este o problemă destul de dificilă să adunăm câinii de pe teren. Avem aici, așa cum am spus, personal insuficient, pe de o parte, și pe de altă parte nici populația nu ne sprijină cât ar trebui. Cetățenii să strângem acești câini de pe străzi. Vreau să vă spun că lunar, pentru acești câini, 900 și cu 900, să zicem, de câini care îi vom avea în adăpost, 1800 de câini, ne trebuie hrană în valoare de 350 de milioane de lei lunar, deci ori 12 luni, undeva la 4 miliarde 200 de lei vechi, aproximativ 100 de mii de euro anual. Mai mult decât atât, ca să putem autoriza conform cerințelor europene aceste adăposturi de câini, ne trebuie să iară foarte multe condiții îndeplinit, oameni de specialitate, cabinete medicale autorizate și multe chestii pe care primăria nu le are și nici nu văd cum poate să le aibă în măsura în care noi nu putem angaja personal. Nu avem oameni calificați în această specialitate, să spun așa. Din punctul meu de vedere, voi avea discuții cu grupurile de consilieri din Consiliul Local. Eu sunt de acord ca până la sfârșitul anului să facem o licitație pentru concesionarea acestui serviciu, să vină o firmă de specialitate, o firmă care are sau îndeplinește aceste condiții de autorizare, cabinete medicale, cu personal autorizat, pentru că noi nu avem așa ceva și sigur că aici noi am făcut investiția de acolo, o să vedem la o concesionare să iau o redevență, eu voi merge pe o redevență cât mai mică spre zero, în așa fel încât să încurajăm o firmă care vine acolo să poată gestiona acești câini fără stăpân și sigur că nu ne eschivăm de la un efort financiar, dar măcar administrarea să fie făcută de cineva care are oameni profesioniști, care poate să răspundă în fața cerințelor